Salutare și bine ați revenit la un nou vlog. Astăzi o să reacționăm la Erica. Desigur, nu postez doar Roblox, eu postez și videoclipuri și reacții. Mă reacționez la postări noi a vlogărilor. Astăzi o să reacționăm la Erica Macarena. Așa se numește muzica, Macarena. La prima vedere zici că-i ceva. Dale tu cuerpo alegría Macarena. Dansează fetele, nu înțeleg care-i problema. Să nu scrieți în comentarii că v-ați uitat la și s-a uitat. Că m-am uitat eu. Fac oaie. S-a trezit Mirel. La ce ne uităm, adică? La ce ne uităm aici? Și cine e Mirel din turnul Măgurele? Scrieți în comentarii. Din turnul Măgurele să ne facă. Cei pe care îi cheamă Mirel din turnul Măgurele să scrie în comentarii. Educație fă. Voi aveți probleme. Care-s cu silicoane sau toți sunt prostituate. Alo. O să scrieți. Zici că e un film de cinema. Alea care n-au de ce nu au că sunt prea plate. Curul mare, tu ți miști cum să cânti așa ceva. Nu vă place, fă nimic. Dar cum să cânti așa ceva pe YouTube? Dă-vă-n pula mea. Cum se vorbește urât, Erica, ești domnișoară. Ia-te în gură cu mine ca... Asta e o muzică pentru vagabonți, cabori, bombardieri, făcută de Erica. Să vezi cât sunt de doamnă. Femeia nu înjură, nu se bate, nu se fute. Femeia trebuie să Da, asta trebuie să tai la montaj. calce și să spele și să ajute. Ai un copil de educat, trebuie să-l înveți suga. Când zic copil, Nu-i chiar adevărat, da. mă refer la bărbatul de lângă. Dacă nu erau bărbații, cine vă proteja? Să Frate, dacă o să scrieți în comentarii, că știu că scrieți, zici că e un film de cinema. ne protejeze de cine? Exact în pula mea. Dale tu cuerpo alegría Macarena. Are părul ăla de zici că... Bă, nici eu n-am păr de ăla. Foarte șmecher, foarte șmecher. Dar videoclip e... Zici că e film de... Dansează fetele, nu înțeleg care-i problema. S-a trezit Mirel din turnul La ce v-ați uitat? La ce v-ați uitat? Scrieți în comentarii. Și cine e ăsta? Ăsta e Mirel din turnul Măgurele? Măgurele să ne facă educație. Fă, voi aveți probleme. Dale la tu cuerpo alegría Macarena. Dansează fetele. Alo. De ce trebuie să vedeți o păpușă așa de frumos? Nu înțeleg care-i problema. S-a trezit Mirel din turnul Măgurele să ne facă educație. Fă, voi aveți probleme. Când nu-mi bărbat și eu. Ăsta e Mirel din turnul Măgurele. Dacă ăsta e Mirel din turnul Măgurele, eu șterg canal. O femeie ies la primul date. Bărbatul lui e frică să nu fie păcălit de glet. Să nu Nu e adevărat asta. cumva să nu arate fata ca în poze. Femeii e frică să nu-l apuce posta psihoze. Să nu-l Asta nu e adevărat. apuce omorul, să-l apuce violul. Să apuce să o bată, Sincer, e faină muzica, dar cam pornografic. să apuce să o îmbete. Să apuce să o fure, să o răpească, să se certe. Fata, hai Pornografic, aici pare cam lesbiancă. îți dau locație live în caz de orice. Nu-i normal în morții mei și eu știți cu toții. Dați mereu vina pe victime. Bă, stați așa, m-a speriat de păpușa aia. Ce păpușă e aia, frate? Ca idioții, doresc fete la orice vagabond fără Și de ce s-a îmbrăcat în păpușa aia? Fără păpușă sau... Pentru... Nu înțeleg. Pentru comentarii, poate... țineri. Să simți cum e să nu poți proteja de alții ca tine. Dale tu cuerpo alegría Uite, bă, și doamna încurajează hate-ul. Macarena. Dansează fetele, nu înțeleg Alo. care-i problema. S-a trezit Mirel din turnul Măgurele să ne facă educație. Fă, voi aveți probleme. Dale la tu Doamna, parcă am mai văzut-o pe doamna asta într-un film cu fetele astea sărașile. cuerpo alegría Macarena. Dansează fetele,
probleme. Hai, bă, serios, săracile fete, de ce le-ați mai pus în clip? Doamne, să se facă de râs, cine știe ce spune oamenii. Să ne facă educație, bă, voi aveți probleme. Să ne facă educație, bă, voi aveți probleme. Cred că probabil femeia aia cântă, da, partea asta, da, na. Bă, da, videoclipul a fost cam grafic, după părerea mea. Nu e serios deloc, Erica, nu e serios, dar e mișto, e mișto, cum să zic, e mișto, dar nu. Nu. Dacă știu și să scrieți în comentarii, știu. Da, hai să închidem aici vlogul. Da. Și nu uitați să dați un like, subscribe, să vă abonați la canalul meu dacă mai vreți reacții la reacții, că e prima dată când fac vlogging. Și scrieți un comentariu dacă mai vreți reacții.